După 2 ani de tăcere deplină, fiul meu m-a invitat la cină. Am vrut să cred că era începutul împăcării, acea îndurare târzie pe care orice părinte o așteaptă în ascuns, dar ceea ce am găsit la ușa fostei mele case nu a fost iertare. A fost o capcană. În timp ce stăteam pe treptele de piatră ale vilei din Cotroceni, ținând un buchet de trandafiri albi ca un bătrân naiv, menajera m-a apucat brusc de braț și mi-a șoptit: „Domnule Dragomir, nu intrați. Plecați acum, au pregătit ceva îngrozitor.” Am avut încredere în frica din ochii ei, m-am ascuns în spatele gardului, viu de la vecini, și am privit de la distanță cum 2 mașini de poliție au oprit în fața casei pe care îmi petrecusem jumătate din viață construind-o. Înainte ca povestea aceasta să înceapă cu adevărat, vă mulțumesc că rămâneți alături de mine și spuneți-ne în comentarii de unde ascultați în seara aceasta. Trandafirii păreau mai grei decât ar fi trebuit când am intrat cu mașina pe alea circulară. Casa arăta exact ca în ziua în care eu și Irina ne mutaserăm acolo, doar că, într-un fel, părea mai rece. Soarele de martie aluneca pe ferestrele înalte, pe poarta din fier forjat, pe tei bătrâni de lângă zid și pe treptele de piatră, deschisă la culoare unde soția mea obișnuia să stea în serile de vară cu un pahar de apă minerală și o carte pe care rareori o termina, fiindcă vecinii se opreau mereu să stea de vorbă. Trecuseră 5 ani de când semnasem contractul de donație la un birou notarial de lângă Piața Romană, trecând casa pe numele fiului meu Andrei și al soției lui Corina ca dar de nuntă. 5 ani de când îmi spusesem că proprietatea valorează mai puțin decât familia. 5 ani de când mă mutasem într-un apartament cu 2 camere din titan și îl numisem liniște. 2 ani. Atât trecuze de când auzisem ultima dată vocea lui Andrei. 2 ani de când o ceartă despre bani, orgoliu și o investiție de afaceri pe care refuzasem să o finanțez se transformase în tăcere. 730 de zile de apeluri fără răspuns, sărbători ignorate și zile de naștere marcate doar de calendarul de pe peretele bucătăriei mele. Apoi, cu 3 zile înainte, a venit mesajul lui: „Tată, putem vorbi? Cină la noi vineri, la ora 19. 0. Te rog să vii.” Am citit mesajul de atâtea ori, încât cuvintele s-au încețoșat. Aveam 67 de ani, eram judecător pensionar și îmi petrecusem 35 de ani la Tribunalul București și apoi la Curtea de Apel, ascultând de scroci, hoți, bărbați violenți, martori îngroziți, mincinoși, șlefuiți de avocați scumpi și oameni cinstiți prea speriați ca să vorbească. Cunoșteam manipularea. Cunoșteam emoția regizată. Cunoșteam capcanele. Dar când singurul tău copil îți scrie după 2 ani de tăcere, un tată nu se sprijină mai întâi pe suspiciune. Se sprijină pe speranță, iar speranța poate face prost chiar și un judecător cu experiență. Mi-am îndreptat cravata bleu-marin pe care Andrei mi-o dăruise la aniversarea mea de 65 de ani, pe vremea când încă venea la masa de duminică, și am mers spre ușa de la intrare. Vila stătea acolo în demnitatea ei tăcută de Cotroceni, din cărămidă roșie, cu ornamente albe, obloane vechi din lemn și trandafiri tăiați scurt pentru primăvară, o casă care probabil s-ar fi vândut cu aproape 2 milioane de euro dacă aș fi vrut vreodată să o vând. Proiectasem fiecare cameră împreună cu Irina. Ea alesese plăcile de faianță pentru bucătărie de la un atelier din Cluj. Eu insistasem pentru rafturile bibliotecii. Ne certaserăm 3 săptămâni din cauza balustradei scării și apoi râseserăm ani de zile, fiindcă ea avusese dreptate. Am dăruit acea casă pentru că am crezut că fiul meu o va umple cu viață. Nu mi-am imaginat niciodată că o va folosi ca scenă. Degetul meu era aproape să atingă soneria când ușa s-a deschis brusc. Doina stătea în prag. Lucrase pentru noi 20 de ani, venind la început 3 dimineți pe săptămână când Irina se îmbolnăvise.
apoi rămânând după înmormântare, pentru că eu nu puteam suporta tăcerea casei. Rămăsese cu Andrei și Corina după donație. Era o femeie micuță din Buzău, cu mâini grijuli, ochi serioși și demnitatea încăpățânată a oamenilor care au muncit din greu pentru fiecare leu câștigat. În acea seară, fața ei era cenușie de groază. Domnule Dragomir, mi-a șoptit, cu degetele strânse în jurul încheieturii mele. Nu intrați, vă rog, nu intrați. Fugiți. M-am uitat la ea. Doina, ce s-a întâmplat? Au pregătit ceva. Poliție, minciunii. Corina și-a rupt bluza. Plânge în fața oglinzii de 15 minute. Vă rog, domnule, ascundeți-vă lângă gardul viu al familiei Popescu. Priviți. Veți înțelege. În instanță îmi petrecusem viața citind micile fisuri din povestea unui om. Mincinosul răspunde prea repede sau prea târziu. Martorul sincer uită detaliile neimportante, dar își amintește lucrul care l-a speriat. Doina nu juca teatru. Frica ei era crudă, imediată, umilitor de sinceră. Am privit dincolo de ea, în holul de la intrare, unde tabloul Irinei cu Sinaia încă atârna deasupra consolei și pentru o secundă îngrozitoare am vrut să trec pe lângă ea oricum. Am vrut să cred că totul era o neînțelegere. Apoi strânsoarea Doinei s-a înăsprit până m-a durut. Vă rog, a spus ea, ați fost bun cu mine când mi-a murit soțul. Lăsați-mă să fiu și eu bună cu dumneavoastră acum. Asta a hotărât totul. Am făcut un pas înapoi, încă ținând trandafirii, am traversat peluza cât de repede mi-au permis genunchii și m-am ghemuit în spatele gardului viu înalt care despărțea proprietatea de casa familiei Popescu. Mă simțeam ridicol, un fost judecător ascuns printre frunze umede ca un elev prins după ora stingerii. Dar am rămas acolo, respirând cu grijă și privind vechea mea ușă de la intrare. 5 minute mai târziu, 2 mașini de poliție Dacia au intrat pe stradă fără sirene, dar cu luminile aprinse. 4 agenți au coborât, cu mâinile aproape de centuri și fețele deja fixate în acea prudență profesională. Ușa s-a deschis. Corina a apărut în prag. Chiar și din spatele gardului, viu puteam vedea scena pe care o pregătise. Bluza îi era ruptă la umăr. Rimelul îi curgea pe față. Mâna îi tremura în timp ce apăsa un șervețel pe gură. Arăta ca o victimă speriată. Am simțit cum vechiul meu instinct de judecător se trezește în mine, rece și precis. Prea mult rimel pe obraz. Urma lacrimilor prea ordonată. Ruptura bluzei trasă spre exterior, nu spre interior. Spectacol, mi-am spus. Un spectacol bine repetat. Un polițist i-a vorbit. Ea a dat din cap, a tremurat, a arătat spre hol, apoi spre poartă, spre direcția din care ar fi trebuit să vin eu. Andrei a apărut în spatele ei, palid, nervos, prefăcându-se îngrijorat, dar nereușind să își ascundă panica. Fiul meu. Băiatul pe care îl învățasem să își lege șireturile, să își ceară scuze când minte, să trateze femeile cu respect, stătea în pragul casei familiei noastre în timp ce soția lui juca rolul victimei, iar poliția mă căuta pe mine. Trandafirii mi-au alunecat din mână și au căzut printre frunzele ude. Am înțeles aproape totul deodată. Nu mă invitaseră la cină, mă invitaseră la arestare. Voiau o acuzație, un proces verbal, poate un ordin de protecție de urgență. De acolo puteau construi povestea că eram instabil, agresiv, periculos, prea bătrân ca să-mi administrez singur treburile. În România, cuvintele ar fi fost îmbrăcate în limbaj juridic. Ordin de protecție, expertiză psihiatrică, consiliere judiciară, tutelă specială. Semnasem destule dosare privitoare la adulți vulnerabili ca să știu cât de ușor grija putea deveni control când oamenii potriviți spuneau minciunile potrivite. Polițiștii au căutat o jumătate de oră. Corina și-a atins bluza ruptă iar și iar.
Andrei a stat lângă ea, dând din cap când îi se vorbea, spunând foarte puțin. În cele din urmă, poliția a plecat. Eu am mai rămas ascuns încă 20 de minute, cu genunchii arzând și stomacul gol, până când strada s-a liniștit din nou. Apoi m-am întors la mașină fără trandafiri și am condus spre Titan cu mâinile strânse atât de tare pe volan, încât mi se albiseră articulațiile. Nu mi-amintesc traficul de pe Splaiul Independenței. Nu mi-amintesc cum am parcat lângă bloc, cum am luat liftul până la etajul 3 sau cum mi-am descuiat apartamentul. Îmi amintesc doar că am stat în întunericul micului meu living, unde o lampă, o bibliotecă și un fotoliu înlocuiseră biblioteca pe care o construisem scândură cu scândură, repetând aceeași propoziție în minte. Fiul meu a încercat să mă înșeneze, nu un client, nu un infractor, nu un străin, fiul meu, ce anume plănuiseră, agresiune, hărțuire, tentativă de violență, o poveste rușinoasă implicând hainele rupte ale Corinei și presupusa mea obsesie față de fosta casă, prezidasem dosare construite pe mai puțin. O femeie speriată, un bătrân fără martor, 2 ani de înstrăinare familială, un cuplu tânăr respectabil într-o vilă respectabilă. M-ar fi putut distruge înainte ca adevărul să intre măcar în sală. Numele meu, cariera mea, pensia mea, independența mea, toate distruse de o singură seară de teatru. Am stat acolo până în zori, fără să dorm, fără să plâng. Furia a venit mai târziu. Mai întâi a fost neîncrederea. Apoi, încet, disciplina veche s-a întors. 35 de ani pe banca judecătorului te învață că indignarea este inutilă dacă nu devine structură. Probe. Motiv, martorii, cronologii, documente, procedură. Ei pregătiseră o capcană pentru un tată singur. Uitaseră că tatăl singur își petrecuse viața demontând capcane. Am sunat-o pe Doina la 7 dimineața. A răspuns imediat, dar a vorbit în șoaptă. Spune-mi tot, i-am spus. A tras aer în piept. Cu o seară înainte să vă trimită mesajul, i-am auzit în birou. Eu împătuream lenjeria la etaj. Corina a spus că, odată ce vor avea raportul de la poliție, restul va fi simplu. A spus că sunteți disperați să vedeți pe Andrei și că veți veni alergând ca un câine bătrân. Iertați-mă, domnule. Acestea au fost cuvintele ei. Am închis ochii. Continuă. Andrei a întrebat ce se întâmplă dacă nu veniți. Ea a râs. A spus că veți veni pentru că bătrânii sunt previzibili când sunt singuri. Apoi a spus că după raport vor cere o evaluare. A vorbit despre un medic pe care îl cunoștea prin verișoara ei. A spus că dacă pot dovedi că sunteți agresiv și confuz, îi pot cere instanței să vă protejeze de dumneavoastră însuși. A folosit cuvântul tutelă. A spus că vă pot administra pensia, conturile, totul. Acolo era adevărul. Nu doar umilire, nu doar răzbunare pentru că refuzasem banii. Voiau control. Voiau restul a ceea ce păstrasem. Pensia mea, economiile mele, investițiile mele, poate chiar și apartamentul din Titan. Casa nu fusese suficientă. Andrei a fost de acord? Am întrebat. Doina a ezitat. Era frică. Dar da, nu a oprit-o. Uneori tăcerea este consimțământ îmbrăcat într-o haină mai blândă. I-am mulțumit și i-am spus să fie atentă. Înainte să închidă, a spus ceva care mi-a strâns gâtul. Când fiica mea a avut nevoie de operație, dumneavoastră ați plătit avansul la spital și mi-ați spus să nu pomenesc niciodată. Eu nu am uitat. Bunătatea are un fel ciudat de a se întoarce ani mai târziu, uneori la ușa unei case unde propriul tău copil încearcă să te distrugă. Mi-am petrecut acea zi amintindu-mi drumul care ne adusese acolo. Irina murise cu 9 ani înainte de cancer ovarian, după luni întregi la Institutul Oncologic București, ședințe de chimioterapie, păr ras,
Greața ascunsă în spatele glumelor și conversații finale pe care niciunul dintre noi nu voia să le poarte. Andrei avea atunci 28 de ani. Era deja ambițios, deja nerăbdător cu viața obișnuită. Își iubise mama cu înverșunare, dar durerea îl speria. În loc să stea cu ea, a fugit în muncă, bani, planuri, statut. L-am lăsat. Poate că aceea a fost prima mea greșeală. Când s-a căsătorit cu Corina 3 ani mai târziu, ea părea perfectă. Absolventă de ASE, angajată la o firmă de investiții de lângă Victoriei, elegantă, articulată, genul de femeie care putea cuceri o încăpere înainte de a se servi cafeaua. La cina de repetiție, Andrei m-a tras deoparte și mi-a spus: „Tată, casa aceasta va fi mereu a ta. Știm că tu și mama ați construit-o împreună.” Corina m-a îmbrățișat și mi-a șoptit: „Sunteți tatăl pe care eu nu l-am avut niciodată cu adevărat.” Eram judecător, antrenat să nu am încredere în cuvinte frumoase și totuși am crezut-o pentru că voiam să o cred. Prima fisură a apărut de Crăciun. Au mers la părinții Corinei în Brașov și au uitat să mi spună până în ajun. Apoi Paștele. Apoi zilele de naștere. Apoi prânzurile de duminică au devenit lunare. Apoi de sezon, apoi rare. Cererile de bani au sosit cu mai multă fidelitate decât familia. 5.000 de euro pentru renovarea bucătăriei. 10.000 pentru avansul unei mașini. Impozite, reparații. Un curs de afaceri. O urgență medicală în familia Corinei, despre care am aflat mai târziu că nu existase niciodată. Am ajutat pentru că părinții ajută. Mi-am spus că Andrei era sub presiune. Mi-am spus că generozitatea era dragoste. Avertismentul Irinei îmi revenea des în minte. „Mihai, copii nu devin îndreptățiți într-o singură zi. Devin îndreptățiți câte o sacrificare pe rând.” Ruptura finală a venit când Andrei și Corina mi-au cerut să investesc aproape toate economiile mele de pensie într-un fond imobiliar privat. Corina îl numea sigur exclusiv imposibil de pierdut. Am cerut situații auditate, înregistrare ASF, documentație legală. A zâmbit de parcă aș fi insultat-o. Andrei a spus: „Nu ai încredere în mine?” I-am răspuns că încrederea nu ține loc de verificare. M-a numit controlator. Ea m-a numit egoist. 2 săptămâni mai târziu, el nu mi-a mai răspuns la apeluri. Acum înțelegeam. Refuzul banilor mă transformase din binefăcător în obstacol. Capcana de la cină nu fusese nebunie bruscă. Fusese escaladare. În acea după amiază l-am vizitat pe Victor Neagu, singurul avocat în care aveam destulă încredere încât să îi spun întregul adevăr. Victor pledase odinioară în fața instanței mele când era tânăr și suficient de arogant încât să confunde volumul vocii cu puterea convingerii. Vârsta îl îmbunătățise. Biroul lui de lângă universitate încă mirosea a dosare de hartie, cafea veche și răbdare. A ascultat fără să mă întrerupă în timp ce i-am explicat totul. Contractul de donație, presiunea financiară, cei 2 ani de tăcere, invitația la cină, avertismentul doinei, poliția, planul auzit despre tutelă și control financiar. Când am terminat, și-a scos ochelarii și i-a așezat cu grijă pe birou. Aceasta nu este doar o ceartă de familie. Este un atac juridic planificat. Plângere falsă, tentativă de fraudă, posibil șantaj, exploatarea unei persoane vulnerabile dacă intenția era să fabrice incapacitatea. Pe plan civil, putem analiza revocarea donației pentru ingratitudine și posibil anularea dacă dovedim frauda sau reaua credință din jurul transferului inițial. Putem dovedi? Încă nu, a spus el. Dar putem construi dovada. Acestea erau cuvintele de care aveam nevoie, nu consolare, nu indignare, structură.
Victor l-a adus pe Radu Bălan, un investigator privat, fost polițist cu ochi obosiți și calmul unui om care văzuse destulă prostie ca să nu mai fie surprins de ea. A început cu finanțele. În câteva zile am aflat că Corina intrase în căsnicie cu aproape 70.000 de euro datorii, carduri de credit, credite personale, un proces cu un fost asociat din Cluj și o dispută fiscală pe care o ascunsese cu grijă. Andrei fusese stabil când se căsătoriseră. După aceea, cheltuielile crescuseră ca mucegaiul. Mobilier de designer, excursii la schi în Poiana Brașov, weekenduri în Dubai, mașini in leasing, note de plată la restaurante, facturi de renovare umflate peste măsură. Bucătăria pe care o plătisem eu costase jumătate din ce declaraseră. Restul mersese la datoriile Corinei. Aveau nevoie de lichidități, a spus Victor, întinzând documentele pe masa de conferință. Refuzul dumneavoastră i-a amenințat. Casa le oferea statut, dar nu bani lichizi. Aveau nevoie de acces la economiile dumneavoastră. Și dacă aș fi ajuns sub supraveghere legală, atunci ar fi putut încerca să influențeze persoana care vă administra treburile. Sau cel puțin să vă preseze să semnați. Am simțit o liniște veche și familiară așezându-se în mine. Văzusem inculpați, prăbușindu-se când probele deveneau prea complete ca să mai poată fi negate. Acum probele îl priveau pe fiul meu. Doina a fost de acord să dea o declarație scrisă. Mai mult decât atât, a acceptat să înregistreze discuții la care era prezentă, după ce Victor i-a explicat ce putea și ce nu putea fi folosit. Instanțele românești tratează cu atenție înregistrările private, dar conversațiile înregistrate de un participant sau de un martor pot deveni probe când dezvăluie fapte ilicite. Nu aveam să ne bazăm pe trucuri. Aveam să ne bazăm pe adevăr, prins înainte ca ea să își dea seama că pereții aveau urechi. Prima înregistrare a sosit 4 zile mai târziu. Vocea Doinei a identificat data și camera. Apoi vocea Corinei mi-a umplut apartamentul rece și iritată. Dacă nu a apărut, spunem că a venit și a fugit când a sosit poliția. Tot arată vinovăție. Avem nevoie de raport. Fără raport, evaluarea medicală e mai dificilă. Andrei a răspuns aproape inaudibil. E prea mult. Prea mult? A izbucnit Corina. Are apartament, pensii, depozite, investiții. Ne-a dat casa și încă se comportă de parcă i-am datora recunoștință. Avem nevoie de control înainte să și schimbe testamentul. Este tatăl meu. Atunci poartă-te ca fiul lui și asigură-ți viitorul. Am ascultat de 3 ori. Fiecare cuvânt era un cui. Fiecare pauză era o mărturisire. Victor a depus prima acțiune civilă la judecătoria sectorului 5, cerând revocarea donației pentru ingratitudine gravă și măsuri asigurătorii care să împiedice vânzarea sau ipotecarea proprietății. Am depus și plângere penală la parchet pentru inducerea în eroare a organelor judiciare, tentativă de fraudă, constituirea unui plan fraudulos și folosirea unor declarații false. Victor m-a avertizat că procesul avea să fie urât. Vor spune că sunteți plini de resentimente. Vor spune că regretați donația. Vor spune că abuzați de vechea dumneavoastră reputație de judecător. Să spună, am răspuns. În instanță, adjectivele pierd în fața documentelor. Actele au fost comunicate într-o dimineață de luni. Doina m-a sunat la 10-12, șoptind din spălătorie. Le-au primit. Prin telefon am auzit-o pe Corina țipând. Nu poate să ia casa înapoi. Ne-a dat-o? O donație este o donație. Apoi vocea lui Andrei, speriată. Scrie plângere penală. Corina, ce înseamnă asta? Înseamnă că tatăl tău și-a pierdut mințile. Are înregistrării, a spus Andrei. Tăcere. O tăcere lungă. Frumoasă. Apoi Corina din nou, mai jos. Cine ne-a înregistrat? Doina a încetat să vorbească. Am auzit pași, o ușă trântită, apoi nimic.
Când a revenit pe linie, vocea îi tremura. Suspectează pe toată lumea. Pleacă dacă nu te simți în siguranță, i-am spus. Nu încă. Loialitatea nu este dramatică atunci când se întâmplă. Sună ca o femeie obosită care șoptește din spălătorie. Interviul la poliție a avut loc la o secție de lângă Calea Victoriei. Comisarul Elena Stoica se ocupa de dosar, o femeie în jur de 40 de ani, cu ochii ascuțiți, notițe ordonate și genul de tăcere care îi face pe mincinoși nervoși. M-a audiat primul, am dat fapte, nu emoții. Invitația, avertizmentul, sosirea poliției, înregistrările, documentele financiare, apoi a depus mărturie Doina. A stat dreaptă, cu mâinile împreunate pe geantă și a descris ce auzise. Corina a spus că el este singur și previzibil, a spus Doina. A spus că după raportul de poliție vor cere o evaluare psihiatrică. A spus că dacă îi controlează banii, toată lumea va fi în sfârșit confortabilă. Ce a spus domnul Andrei Dragomir? A întrebat Stoica. Doina a privit în jos. A întrebat dacă nu există altă cale. Dar nu a oprit-o. Distincția conta juridic, dar nu și pentru inima unui tată. Când Andrei a venit la audiere, eu am privit dintr-o cameră separată împreună cu Victor. Părea mai slab, nedormit, cu gulerul cămășii prea strâns. A mințit prost. A spus că cina fusese pentru împăcare. A spus că pe Corina o speriaseră niște zgomote de afară. A spus că poliția fusese chemată din precauție. Apoi Stoica l-a întrebat de ce poliția fusese alertată înainte de sosirea mea și a cerut avocat. Corina a jucat mai bine. A sosit cu un avocat scump, o haină crem și o demnitate rănită. A susținut că eu eram instabil, controlator, resentimentar pentru că Andrei își construise o viață independentă de mine. A spus că Doina era geloasă, manipulată, poate plătită. Când Stoica a pomenit înregistrările, fața Corinei a rămas compusă, dar degetele i s-au strâns pe geantă. Înregistrările pot fi falsificate. A spus avocatul ei. Pot? A răspuns Stoica calm. De aceea le verificăm. Am admirat acel răspuns. Prima ședință de judecată a fost aglomerată. Veștile circulă repede când un judecător pensionar își dă în judecată propriul fiu pentru o vilă donată în Cotroceni. Judecătoarea Laura Ionescu prezida, o femeie pe care nu o cunoșteam personal, ceea ce m-a liniștit. Nu voiam favoruri, nostalgii șoptite, curtoazie profesională. Voiam ca legea să stea dreaptă. Victor a început cu cronologia. A vorbit despre casă, dorerație, cereranii de tăcere, invitația bruscă, avertizmentul Doinei, mașinile de poliție, planul de plângere falsă. Avocatul Corinei a obiectat des, dar judecătoarea Ionescu a permis structurii să se formeze. Apoi a venit prima înregistrare. Vocea Corinei a umplut sala. Odată ce obținem raportul de poliție, restul devine ușor. Este bătrân, singur, dependent emoțional. Cerem evaluare. Îl protejăm de el însuși. Apoi protejăm activele. Murmuri au trecut prin încăpere. Judecătoarea Ionescu a lovit masa cu pixul. Liniște. Andrei se uita în masă. Corina privea drept înainte, prefăcându-se că vocea nu era a ei. Eu stăteam nemișcat, cu mâinile împreunate, așa cum îi învățasem pe mii de justițiabili să facă. Când am depus mărturie, Victor mi-a pus întrebări simple. Domnule Dragomir, de ce ați mers la casă în acea seară? Pentru că fiul meu m-a invitat. Ce ați așteptat? Cină, poate o scuză. Cel puțin o conversație. Ce ați găsit în schimb? M-am uitat spre Andrei. Nu mi-a întâlnit privirea. O bluză ruptă, lacrimi regizate, polițiști și realizarea că fiul meu era dispus să lase o minciună să mă distrugă. Avocatul Corinei a încercat să mă picteze ca pe un om plin de amărăciune. M-a întrebat dacă regret că am dăruit casa. Am răspuns că nu.
Regret că am dăruit-o unor oameni care au confundat iubirea cu slăbiciunea. M-a întrebat dacă îmi folosesc cunoștințele despre instanțe ca să îmi intimidez fiul. Nu, am spus. Folosesc aceleași drepturi pe care le are orice cetățean român când este nedreptățit. Faptul că știu legea nu mă face periculos. Face doar minciunile lor mai puțin comode. Doina a mărturisit apoi. Avocatul Corinei a sugerat că era supărată din cauza salariului, geloasă pe Corina, influențată de mine. Doina a ascultat, apoi a răspuns încet. Am curățat acea casă când doamna Irina murea. I-am gătit supă domnului Andrei când refuza să mănânce pentru că era prea trist. I-am spălat cămășile de școală. L-am văzut pe domnul Mihai stând singur după înmormântare și trezindu-se totuși de vreme ca să și ajute fiul. Dacă vorbesc astăzi, nu este pentru bani. Este pentru că unele lucruri nu ar trebui îngăduite într-o familie. Până și grefierul a privit în jos. A urmat expertul financiar. A arătat datoriile, facturile umflate, împrumuturile luate pe baza unor așteptări de bani viitori, încercările de a aborda creditori folosind casa ca dovadă de avere. Imaginea nu era a unei singure greșeli emoționale, era imaginea unei foame lungi. Judecătoarea Ionescu a dispus o analiză financiară completă și restricții temporare asupra vânzării sau ipotecării proprietății. Aceea a fost prima fisură în zidul lor. În fața tribunalului, Corina a dat o declarație pentru 2 reporteri locali. Nu purta machiaj sau purta machiaj făcut să pară că nu poartă și a spus că este sfâșiată de durere pentru că un fost judecător își folosește influența acasă și pedepsească fiul pentru că a devenit independent. Titlul de a doua zi m-a numit tatăl care luptă să ia înapoi cadul de nuntă. M-a durut mai mult decât mă așteptam. Limbajul public este grosolan, aplatizează adevărul până devine poftă. Victor mi-a spus să nu citesc comentariile. Firește că le-am citit. Jumătate mă numeau crud, jumătate îi numeau paraziți. Niciunul nu cunoștea mirosul holului unde murise soția mea, sau sunetul vocii fiului meu după 2 ani de tăcere, sau imaginea mașinilor de poliție acolo unde trebuia să fie o cină. Andrei m-a sunat 3 zile mai târziu. Aproape că nu am răspuns. Tată, a spus el. Iar cuvântul a intrat în mine ca un cântec vechi cântat prost. Te rog, trebuie să vorbim. Vorbim. Nu așa. Corina a împins lucrurile prea departe. Eram confuz. Spunea că încerci să ne controlezi. Spunea că dacă nu acționăm, ne vei lăsa complet pe din afară. Așa că ai ales să mă lași arestat. A plâns atunci. Nu-l mai auzisem plângând de când avea 12 ani și își rupsese brațul căzând de pe bicicletă lângă Herăstrău. Nu am vrut să se ajungă atât de departe, dar ai stat în ușă în timp ce se ajungea. Îmi pare rău. Regretul nu este remediu juridic, Andrei. Judecătorul din mine a spus asta. Tatăl din mine l-a urât pentru acele cuvinte. M-a implorat să renunț la proces. A spus că vor pierde totul. A spus că Corina îl învinovățește, că avocații îi secătuiesc, că firma lui l-a suspendat din cauza scandalului. Am ascultat. Apoi mi-am amintit mâna Doinei pe încheietura mea, bluza ruptă, polițiștii indicând locul unde ar fi trebuit să stau. Ați vrut distanță? Am spus. Acum aveți legea între noi. Am închis înainte să poată răspunde. În acele săptămâni, Bucureștiul părea să se micșoreze în jurul meu. Nu puteam cumpăra pâine de la magazinul din colț fără ca cineva să coboare vocea când intram. La piața de lângă Titan, o femeie care mă saluta odinioară călduros s-a prefăcut că nu mă vede. La farmacie, asistenta tânără m-a întrebat dacă am nevoie de ceva pentru stres și aproape am râs pentru că dacă pastilele ar putea trata trădarea, fiecare tribunal din țară ar avea o farmacie construită în hol.
Foști colegi m-au sunat, unii din grijă, alții din curiozitate deghizată în grijă. Un procuror pensionar mi-a spus: Mihai, lucrurile de familie ar trebui să rămână în familie. L-am întrebat dacă spusese același lucru când soții își băteau soțiile în spatele ușilor închise sau când copiii furau pensiile părinților. Și a cerut scuze înainte să închidă. Am început să merg la mormântul Irinei în fiecare joi dimineață. Cimitirul Belu are un fel de a face drama omenească să pară în același timp uriașă și foarte mică. Rânduri de pietre, nume vechi, fotografii decolorate, îngeri cu degete rupte, lumânări proaspete lângă unele uitate. Stăteam lângă mormântul Irinei cu garoafe albe și îi povesteam ce se întâmplase în acea săptămână. I-am povestit despre înregistrări. I-am povestit despre apelul lui Andrei. I-am povestit despre lacrimile televizate ale Corinei. Uneori îmi ceriam iertare că dădusem casa. Uneori îmi ceriam iertare că crescusem un fiu care putea fi dus atât de departe de decență. Dar lucrul ciudat când vorbești cu morții este că, după o vreme, începi să ți răspunzi singur cu vocea lor. Răspunsul Irinei era mereu același: nu confunda durerea cu vina, Mihai. Una este iubire, cealaltă este vanitate. Victor m-a încurajat să țin un jurnal scris nu pentru emoție, ci pentru precizie. Date, apeluri, nume, cuvinte exacte, fiecare mică evoluție. Memoria unui judecător poate fi puternică, dar un caiet nu îmbătrânește, nu se apără și nu devine sentimental la contrainterogatoriu. Am cumpărat un caiet negru simplu de la Cărturești și am scris totul de mână. Pe prima pagină am scris o singură propoziție. Speranța m-a adus la ușă, probele m-au adus înapoi în viață. Poate era teatral, dar judecătorii bătrâni au dreptul la dramă privată când niciun grefier nu consemnează. Radu Bălan, investigatorul, a descoperit un alt fir. Cu 2 luni înainte de invitația la cină, Corina contactase o clinică privată din nordul Bucureștiului, întrebând despre evaluări psihiatrice pentru rudă în vârstă care a devenit agresivă, delirantă și obsedată de proprietate. Nu mă numise direct în primul e-mail, dar într-un schimb ulterior s-a referit la tatăl soțului meu, fost magistrat, respectat social, dificil de confruntat. Clinica răspunsese precaut, spunând că nicio evaluare nu poate fi făcută fără cunoștința persoanei decât în circumstanțe legale stricte. Corina a întrebat apoi ce documente ar avea nevoie o familie ca să ceară intervenția instanței. Schimbul de e-mail-uri era politicos, aproape plictisitor și tocmai de aceea devastator. Răul rareori se scrie cu sânge. De cele mai multe ori se scrie în limbaj administrativ și cere o listă de formulare necesare. Mai există și apelul la poliție. Prin solicitări formale, Victor a obținut transcriptul apelului la 112. Corina îi spusese operatoarei că socrul ei îi trimisese mesaje amenințătoare și urma să sosească beat și violent. Eu nu mai consumasem alcool de 3 ani, cu excepția unui păhărel de țuică la Crăciun cu cumnatul meu. Nu trimisesem niciun mesaj. Operatoarea a întrebat dacă se află în pericol imediat. Corina a răspuns: încă nu, dar va ajunge curând. Fraza aceea conta. Încă nu. Arăta anticipare, pregătire, o scenă aranjată înainte ca actorul să intre. Când Victor a citit-o cu voce tare, în biroul lui, chiar și el a făcut o pauză. Scria viitorul ca și cum s-ar fi întâmplat deja, a spus el. Mulți infractori fac asta, am răspuns. Confundă intenția cu realitatea. Rolul lui Andrei devenea mai greu de suportat pe măsură ce probele se adânceau. Nu el scrisese e-mail-urile către clinică. Nu el sunase la 112. Nu el rupsese bluza. Și totuși semnătura lui apărea pe mai multe proiecte de declarații care descriau presupusul meu declin. Editase fraze. Schimbase confuz
în din ce în ce mai confuz. Schimba-se furios în agresiv. Modificări mici, dar moral uriașe. În instanță, cuvintele mici devin adesea uși. Fiul meu ajutase la construirea ușii prin care plănuiseră să mă tărască. Într-o seară, Doina a sunat și mi-a spus că Andrei era singur în bibliotecă. Corina plecase să se întâlnească cu avocatul ei. Doina îl găsise ținând în mână una dintre vechile cărți de bucate ale Irinei, cea cu pete de gem perețetat de prăjitură cu prune. Plângea încet. I-am cerut să nu-mi spună mai mult. Nu voiam ca Mila să înmoaie adevărul înainte ca adevărul să își termine treaba. Un tată își poate iubi fiul și totuși poate refuza să salveze de consecințele faptului că a devenit laș. În același timp, Corina devenea imprudentă. A sunat la biroul lui Victor, prefăcându-se reporter, și a întrebat ce judecător fusese repartizat dosarului. A contactat pe LinkedIn una dintre fostele mele grefiere, sugerând că aveam un istoric de abuz asupra relațiilor profesionale. A trimis chiar și o sesizare anonimă la inspecția judiciară, deși eu eram pensionar, susținând că îmi petrecuzem cariera intimidând avocați tineri. Plângerea era absurdă, dar dezvăluia disperare. Victor mi-a arătat e-mailul și m-a întrebat dacă sunt supărat. I-am spus că fusesem insultat de profesioniști. Amatorii nu aveau originalitate. Totuși, campania de defăimare m-a rănit în feluri pe care nu le-am recunoscut imediat. Reputația nu este vanitate când ți-ai petrecut 10 de ani construind o decizie cu decizie. Fiecare frază pe care o scrisesem de pe bancă, fiecare hotărâre, fiecare noapte lungă de revizuire a probelor pentru că o decizie leneșă putea ruina o viață, toate păreau brusc vulnerabile în fața unei femei cu lacrimi potrivite pentru cameră și o poveste suficient de simplă ca străinii să o înghită. Am învățat atunci că judecata publică este adesea mai leneșă decât ura privată. Oamenii preferă răufăcători care încap într-un titlu. În ultima duminică înainte de ședința finală, m-am întors la biserica unde avusese loc înmormântarea Irinei. Nu mai mersesem des acolo după ce mă mutasem în Titan. Unele locuri conțin prea mult trecut ca să fie utile vieții de zi cu zi. Părintele Nicolae m-a recunoscut imediat și nu a pus întrebări. După slujbă am stat sub icoane, lângă ușa laterală, în timp ce enoriașii luau colivă de la o masă de pomenire. Duceți furie, mi-a spus. Duc probe. I-am răspuns. A zâmbit trist. Uneori oamenii le numesc una pe numele celeilalte. Am vrut să mă contrazic, dar cunoscusem prea mulți inculpați care se certau cu preoți, psihologi și judecători din același motiv, pentru că tăcerea le-ar fi cerut autocunoaștere. Așa că nu am spus nimic. Dreptatea este necesară, a continuat părintele Nicolae, dar aveți grijă să nu vă faceți casă în pedeapsă. Este o casă rece, chiar și când o câștigați înapoi. M-am gândit la acele cuvinte zile întregi. Nu l-am iertat pe Andrei în acea săptămână, nu am iertat-o pe Corina. Dar am înțeles că a câștiga casa nu avea, prin sine, să restaureze viața care existase înainte de trădare. Nimic nu restaurează asta. Dreptatea îți întoarce cheile. Nu îți întoarce inocența. Ședința finală a venit în iunie după ce raportul expertului a căzut ca o piatră pe sticlă. Arăta profunzimea înșelăciunii, datorii ascunse înainte de căsătorie, extragerea repetată de bani sub pretexte false, un tipar de izolare a mea și pregătirea clară a unei narațiuni juridice fabricate. Judecătoarea Ionescu a citit aproape 40 de minute. Vocea ei nu s-a ridicat. Hotărârile bunerareorii au nevoie de volum. Donația proprietății din Cotroceni a fost revocată pentru ingratitudine gravă și conduită fundamental contrară obligațiilor morale și juridice create de un asemenea transfer. Casa mi-a fost restituită.
Andrei și Corina aveau 30 de zile să elibereze imobilul. Au fost obligați să plătească cheltuielile de judecată și daune. Dosarul urma să rămână la procuror pentru continuarea cercetărilor privind declarațiile fals și tentativa de fraudă. Corina nu a leșinat. Oamenii ca ea rareori oferă martorilor această satisfacție. A stat rigidă, albă la față, cu degetele apăsate pe masă. Andrei s-a frânt. Umerii i s-au prăbușit spre interior și a acoperit fața cu ambele mâini. Sunetul pe care l-a scos nu era chiar un suspin, era sunetul unui om care își aude viața prăbușindu-se și știe că a ajutat la construirea ruinelor. 3 săptămâni mai târziu, am aflat că au acceptat acorduri cu procurorii. Corina a primit suspendare sub supraveghere, muncă în folosul comunității și restricții legate de contactarea mea sau a doinei. Andrei a primit suspendare sub supraveghere, consiliere obligatorie și umilința permanentă a unui cazier pe care nu îl putea explica la cine de afaceri. Unii se așteptau să sărbătoresc. Nu am sărbătorit. Nu există victorie curată când adversarul este propriul tău copil. În ziua în care au semnat, eram pe holul tribunalului. Andrei m-a văzut când a ieșit. Ochii erau roșii, părea mai bătrân decât 38 de ani. Tată, a șoptit. Nu știu cum să trăiesc cu asta. M-am uitat la el mult timp. Am văzut băiatul cu genunchii juliți. Am văzut mirele zâmbind sub lumânările bisericii. Am văzut bărbatul care dădea din cap în timp ce soția lui pregătea să mă acuze. Toți trăiau în aceeași față. Atunci trăiește altfel, i-am spus. A întins mâna spre mine. Am făcut un pas înapoi. Nu pentru totdeauna, poate, dar în acea zi, da. 2 luni mai târziu m-am întors în casă. Casa mea din nou, deși cuvântul părea mai puțin simplu decât înainte. Podelele aveau nevoie de lustruire. Grădina crescuze sălbatică. Corina luase mobilierul scump cumpărat cu bani împrumutați și lăsase lucrurile care contau mai puțin pentru ea. Vechile boluri de ceramică de Horezu ale Irinei, scara bibliotecii, dulapul de pin din satul mamei mele, semnele de pe tocul ușii din bucătărie unde înălțimea lui Andrei fusese măsurată an de an. Doina m-a întâmpinat în hol cu lacrimi în ochi. Am angajat-o cu normă întreagă și am dublat salariul. Loialitatea nu trebuie răsplătită doar cu vorbe calde. Unde să pun cutiile din birou? M-a întrebat. Lasă-le, am spus. Le vom sorta încet. Încet a devenit noua mea lege. Am restaurat grădina încet. Am curățat biblioteca încet. Am reparat treapta de piatră crăpată încet. Am învățat să beau cafea pe terasă, fără să mă aștept ca Irina să apară cu foarfeca pentru trandafiri. Vecinii au venit cu prăjituri, bârfe, scuze pentru că nu înțeleseseră mai devreme. Am acceptat ce am putut și am refuzat ce semăna cu mila. Cele 30 de zile de după hotărâre au fost mai ciudate decât cei 2 ani de tăcere. Corina s-a mutat repede, ca și cum viteza ar fi putut păstra demnitatea. A angajat mutatori, s-a certat pentru fiecare lampă, a revendicat câteva piese de mobilier despre care puteam dovedi că aparținuseră familiei Irinei, apoi a renunțat la ele când Victor a trimis copii ale fotografiilor vechi în care obiectele apăreau în casa noastră cu mult înainte de căsătoria ei. Mercedesul a dispărut primul, apoi frigiderul de vinuri, apoi televizorul uriaș din bibliotecă, deși nu am înțeles niciodată de ce cineva are nevoie de un ecran care poate domina o cameră ca o a doua fereastră. Vecinii priveau de după perdele, așa cum privizeră în noaptea în care venise poliția. De data aceasta, nu am trecut cu mașina pe acolo. Am refuzat să transform înfrângerea în spectacol chiar și pe a lor. Andrei a venit odată în timpul mutării, singur. Doina m-a sunat pentru că a crezut că trebuie să știu. A stat 20 de minute în camera care fusese a lui când era copil. Pereții fusese răzugrăviți, posterele lui dispăruseră de mult.
dar în spatele ușii încă se vedea o zgarietură fină unde izbise o mașinuță de jucărie la vârsta de 7 ani. Doina a spus că a atins urma aceea și a stat acolo ca și cum aștepta ca o versiune mai tânără a lui să se întoarcă și să explice unde greșise totul. Apoi a plecat fără să ia nimic. Soluția penală a venit tăcut, prin acte, nu prin dramă. Oamenii își imaginează dreptatea sosind ca tunetul, dar adesea ea sosește ca pagini ștampilate, semnături, condiții, ofițeri de supraveghere, grafice de plată și un inculpat care dă din cap pentru că alternativa este închisoarea. Corina și-a acceptat condițiile cu bărbia ridicată. Andrei le-a acceptat cu capul plecat. Am dat o declarație de victimă în scris, nu în persoană. Am scris că ceea ce mi se luase nu era doar siguranța, ci și încrederea obișnuită pe care un tată ar trebui să o simtă când fiul său îl invită la cină. Am cerut instanței să impună responsabilitate, nu cruzime. Distincția conta pentru mine. Văzusem de prea multe ori cruzimea îmbrăcată în dreptate. După ce proprietatea s-a întors legal pe numele meu, Victor m-a întrebat dacă vreau să o vând. Piața era puternică, dezvoltatorii ar fi plătit sume obscene pentru o vilă în Cotroceni cu teren. O săptămână m-am gândit la asta. O parte din mine voia să scoată întregul capitol din viața mea, să transforme casa în cifre, cifrele în distanță, distanța în pace. Apoi am găsit caietul de grădinărit al Irinei într-un sertar de bucătărie pe care Corina nu se obosise niciodată să le deschidă. Pagină după pagină erau listate trandafirii, ierburi aromatice, date de plantare, observații despre vreme, mici plângeri despre obiceiul meu de a uda prea mult. Pe ultima pagină scrisese: o casă nu înseamnă ziduri. O casă este locul în care cineva continuă să se întoarcă având grijă. Am închis caietul și am știut că voi rămâne. Decizia aceea m-a speriat mai mult decât mă așteptam. Să rămân însemna să trec în fiecare dimineață prin camere unde trădarea fusese repetată. Să rămân însemna să aud ecuri ale vocii Corinei pe hol și tăcerea lui Andrei lângă ușă. Dar să plec ar fi permis minciunii lor să devină ultima amintire a locului. Pierdusem destul fiind generos. Nu aveam să pierd casa pentru că îmi era frică de fantome. Restaurarea casei a devenit un al doilea proces, dar acesta nu avea inculpat. Am angajat meșteri din Brașov ca să repare ușile de lemn. Un zidar din Oltenița a reașezat treptele slăbite ale grădinii. Doina și cu mine am curățat dulapurile bucătăriei și am găsit borcane vechi de dulceață de vișine etichetate cu scrisul atent al Irinei. Cele mai multe se stricaseră, unul supraviețuize. L-am deschis într-o după-amiază ploioasă și am mâncat fiecare câte o linguriță cu pâine. Doina a plâns. Și eu am plâns, deși am dat vina pe acreală. Foști colegi au venit în vizită, nu toți odată și niciodată cu curiozitatea la comă a presei. Au venit cu cărți, vin, zacuscă, povești despre dosare pe care eu le uitasem și ei nu. Un judecător mai tânăr, pe care îl mentorisem cu ani în urmă, a stat în bibliotecă și a spus: ne-ați învățat că omul care controlează dosarul controlează adevărul. L-am corectat? Nu, dosarul nu controlează adevărul, îl păstrează suficient de mult pentru ca curajul să ajungă. Și a notat asta, ceea ce m-a făcut să mă simt mai bătrân decât eram deja. Într-o după, amiaza a sosit o scrisoare cu scrisul lui Andrei. Am recunoscut apăsarea inegală a pixului. Așa scria de când era la școală. Tată, începea. Știu că nu merit iertare. Știu că ceea ce am făcut nu poate fi explicat ca să dispară. Eu și Corina divorțăm. Spune că i-am ruinat viața pentru că nu am fost destul de inteligent să-mi înving propriul tată. Poate că i-am ruinat-o, dar nu pentru că nu am reușit să te înving.
Mi-am ruinat viața pentru că am uitat cine m-a crescut. Lucrez din nou, într-o poziție mai mică, cu salariu mai mic, fără prestigiu. Merg la consiliere în fiecare săptămână. Nu îți cer să răspunzi. Voiam doar să spun că înțeleg în sfârșit că darul nu a fost niciodată casa, tu ai fost. Iar eu am aruncat asta. Îmi pare rău. Andrei. Am citit scrisoarea de 2 ori, am împăturit-o cu grijă și am pus-o în sertarul de sus al biroului. Poate într-o zi aveam să răspund, poate nu. Iertarea nu este un buton pe care îl apeși fiindcă cineva scrie frumos. Este un drum lung, iar persoana rănită are voie să meargă încet. În acea seară am stat pe verandă în timp ce luminile se aprindau în spatele meu. Doina fredona în bucătărie. Grădina mirosea a pământ ud și a trandafiri care începeau din nou. Undeva în București, Andrei învăța, probabil, cât costă viața obișnuită când niciun tată nu plătește în tăcere nota. În altă parte, Corina își pregătea probabil o nouă versiune a ei pentru oameni care nu o cunoșteau pe cea veche. Iar eu stăteam în casa pe care o pierdusem, o recâștigasem și, în sfârșit, o înțelesesem. Mă invitaseră la cină și pregătiseră un meniu de minciuni, aperitiv de lacrimi false, fel principal de rapoarte de poliție, garnitură de evaluare psihiatrică, dezert de tutelă și economii furate. Dar uitaseră pe cine invitaseră. Invitaseră un judecător pensionar care știa că adevărul poate aștepta în gardul viu, poate privi în tăcere și tot poate ajunge în instanță la momentul perfect. Mi-am ridicat ceașca de cafea spre grădina întunecată. Pentru supraviețuire am șoptit și pentru fiii care învață prea târziu că tații nu sunt mobilă de mutat când devin incomozi. Nu eram fericit. Fericirea este un cuvânt prea simplu. Eram acasă. Eram liber. Iar pentru acea seară era suficient. Dacă această poveste v-a mișcat, împărtășiți-vă gândurile în comentarii. Spuneți-ne dacă credeți că iertarea trebuie să vină după dreptate sau dacă dreptatea însăși este uneori singura iertare pe care viața o permite. Vă mulțumesc că ați ascultat și vă așteptăm din nou pentru mai multe povești despre familie, trădare, demnitate și forța tăcută de care este nevoie ca să ți recâștigi viața.